Lasă bău, nu mai face poze, mă. Da, acolo face așa. Eu spun, da. Dar nu mai are un pier, dacă să Da, ți-am spus, da. Hai, de numai clava ta. Nu mai spune. Hai, alea. Hai, alea. Not a full love. Ia tu și până la spatele. Ce ai auzit tu? Stai, mă, mai mișo capul ăla. Răspund statul, dar nu știu. Tu filmezi? Stai așa, scrie față. Marie, păi te-am zis eu. Hai, mă, hai. Acum mă zic eu. Ia pupă. Ce are păduchi? Ai văzut ce agăți în păduchi? Trebuie să uite ea. Au, ce ne dă ele să ascultăm? Zărzărica? Da, ce știe? Asta e zăreaua. Ei, tati, dă-mi ce știe? Ce putare! Ai făcut bă? Bă, ia, lasă-mă la mine. E ce, mă, cum dai? Îți fac așa. Gata, uite cum ține.